Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. După videoclipul cu Fiatul, o să vă prezint un Mercedes Benz 280E. Pare rău că e așa murdar. Ia uitați acolo și mașina cu lamă rotac. Are niște jenți AMG. Arată foarte frumos. 1994. E pe benzină. 190 de cai. Putere. E puternic. Și vi-l prezint și înăuntru. Și nu pot să-l conduc, dar să-l pornesc pot. Așa, am revenit, am luat și cheile. Aici și un grelo. Am uitat la tractor să vă spun care are 33 de căluți. Dar acum vorbim de Mercedes. Ăsta e la interior. Lăsați un comentariu dacă vă place. Așa. V-am zis, nu, din păcate nu pot să-l conduc. Așa. Avem aici radio, cutie de viteze, este automată. Aici reglăm oglinzile, geamuri față, stânga, dreapta, spate, încălzire în scaune. Aici avem o chestie pentru fumători care fumează. Așa, aer condiționat, semnalizări, aer condiționat, reglaje. Aici dăm când vrem să conectăm la telefon. Kilometri, ceas. Avem mai în volan airbag. Aici airbag. De aici semnalizăm.